Rareș, nu mai ieși de acolo, rămâi să închizi unghiul. Mai în spate, mai în spate, mai în spate, mai în spate, mai, așa. Hai, Vlade! Hai, Damian! Băi, dați-i drumul și alergați și așezați-vă în teren! Hai băieții, hai, capul sus! Ochii la joc! Ei! Dacă te plictisit tu de acasă, dai cu Dani! Haide! Haide! Băi, Rareș! Fii bă serios! Fii bă serios! Vladimir, tu te faci cu omul în spate! Sebi! Damiane, tu joci singur, frate! Urcă, Sebi! Damian, uite-mă în teren și ești tu un om! Joacă-te în pățel! Găsește-ți loc! Hai, Damian! Vezi că pleacă! Ia! Bine, Damiane, hai! Vino cu om! Bravo, Rareș! Hai! Așează-ți oamenii la corner! Așează-ți oamenii la corner! Acolo, ok! Damiane! În scurt, băi! Hai, Sebi, haide! Vorbește, Rareș, cu ei, vorbește cu ei când sunt în apărare. Merge!
Damiane, ești singur pe lume. Urcă, Dani! Urcă! Și Vladimir! Uită-te! Bravo! Vladi! Bine! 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 Coboară, Damiane! Bravo, bravo, bravo! Hai băieții, hai! Uită-te, bă, Rareș, aici la joc! Ei! Uite-te aici! Bravo! Denis, pasează, frate, zic că se crește. Hai băieții! Mergi mai sus, Vladimir. Hai sus, Damiane! Haide, haide! Opa! Băi, Rare! Nu-ți-o vă lasă-mă cu ăstea! Prinde, bă, mingea în brațe, bă, că de asta ești portar. Pe bune! Ești fundaș, mai alunecări bagi. M-a omorât cu alunecările astea. Hai, Sebi! Urcă, David! Prinde mingea în mână, tot face 100 de alunecări. Denis pleacă prin spatele lui capă, copile! Hai, bravo, bravo, bravo! Așează-ți oamenii la corner! Serios, bă, nu așa la mișto! Și numai tot băga 150 de alunecări! Dă-i-o! Hai, Rareș, mai serios, prinde mingea în mână când ești în careu! Ai auzit? Bă! Bă, tu auzi? Rămâi! Bravo! Vezi că iau trare. Pleacă, pleacă de acolo, lasă-l să-i o dea. Lasă-l să joace sus, că avea 2 oameni liberi. Lasă-l să joace sus. Lasă-l. Ia te tântei jos din prima. Iar! Damiane! Nu-ai patru, dă! Hai, du-te! Hai, du-te, Sebi! Hai, Rareș, mai serios, puțin te mai trânti jos din prima. Ai înțeles? Rămâi, prinde mingea în mână când ești în careu. De ce dai cu tot timpul prin alunecare? Ești portar? Prinde mingea în mână că ești portar. Du-te, uite!
Bravo, bravo! Denis, aici! Nico! Băi! Nu mai sta așa! Ce, Raul? Raul! Urmărește jocul, ca să știi, da? Hai, ia-ți un om, Vladi! Ia-ți un om, Vladimir! Vladimir, ia-ți om! Hai, Rareș, că se poate încă! Haideți! Dă-i mă sus, Damian, cu Nicolas! Hai, uite, Nico! Vezi că-i pe tine! Bravo, Vlad! Raul, ce mai... Pune bă mâna mai hotărât pe minge! Pune mâna mai hotărât pe minge, Rareș! Și uite-te la joc! Bă! Bă! Nico! Ia și spate! Dă-i drumul din spatele porții! Du-te, Dami, la poartă! Hai, Nico, această! Hai, Nicola! Mai în față, că te-ai dus! Rareș, și aici te uiți! Bă! Această mă cu mâna să nu stea în gaură! Uite, Raul! Raul! Damiane, du-te lângă poartă! Uite, Damian! Uite! Vladimir! Vlad! Oprește și puneți-o! Coboară, Vladimir, că ai omul aici în spate, coboară! Stai lângă 24! Iar jos singur! Raul, nu mai da, băi, ia! Nu mai ieși, bă, de acolo! Las-o! Dă-i lui Damian! Bună fata mea. Bine.
așa, nu mai zic. Învață, Iulică! Iulică, să învățăm! Hai, schimbă! Hai, Rareș, mai repede, Rareș, haide! Gata, hai să luăm mingea! Kevin! Hai, aleagă Nicola, băieți, poziția ta! Pasează, Nicolas, că te bagi în clinciuri. Mati! Ia și bate! Hai, du-te că n-ai nevoie de zid, stai acolo! Hai, joacă aici! Pasează, băi, Nico, Rareș, ți-am mai zis, când dai mingea pundașului, spune-i că nu se uită. Vorbește, că de asta ai gură. Și uită-te la el să vezi dacă înțelege ce vrei să faci. Raul! Damian sus, da? Hai mai repede! Joacă serios! A luat 3000! Urcă, Raul! Joacă, Raul! Joacă aici! Bă! Hai, Nico, urcă pe cer! Hai, Vlad! Georgica, cu cine stai? Fii atent! Matia, ce-i asta? Îți faci Joacă, bă, serios! Mai serios! Nu la mișto! Încurajează-ți colegii, hai! Cu fața! Hai, Vladimir, alergă! Așa, bravo! Hai, să plecăm de acolo, hai! Dă cu Raul mai repede!
Raul! Și Raul! Așa! Hai, Damian, du-te cu ea! Vlad! Vlad! Hai bă, urcă-te sus, bă, lasă-mă cu ăstea. Hai că deja încep să mă enervezi. Gata. Ajunge. Pune mâna și joacă. Bravo, bravo. Dai pase! Hai, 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 Matias! Vlad! Vlad și Damian! Vlad și Damian! Câte scor ready? Hai de aici, da? În față, în față, în față, în față! Băi, băi, Nico! Nico! Ia început! Pune corpul, Paul, aici! Așează-ți, bă, oamenii. Ce să nu mai lovești? Nicolas, uite-te, bă, la ăla când te așează. Hai, Raul! Hai, hai, Raul! Apleacă-te! Hai, Raul, iau cu tine! hai, Sebi! Așa, Sebi, du-te! Vrei și pasi, bravo! Dă Raul în ea, că tu era mingea pentru voi. Joacă aici! Hai, Nico, pas! Urcă! Urcă, mama, repede cu ea! Ia-l, Sebi! La drumul, dă-ți cât te-am văzut! Hai! Nu dai drumul la mingea aia cât te-am văzut! Bă, copile, nici nu are! Nici nu are și nici nu dai mingea aia! Ridică capul ăla! Dă drumul la mingea aia! Băi, arăt! Hai, foame, Sebi! Bun! Deci pe acolo la linie! Băi, Denis! Băi, Denis! Hai! Ivo, le-a și bate! Ei, Andrei! Nu pasul, bate el! Hai, Damian! Edi, mai merge? Veniți aici, Sebi! Sebi, toți aici la mine! Fii atent, bă, trezește-te! Vezi cum stai în ghete! Da. Hai, Dani! Acum, imediat. Haide, haide, Andrei! Aici, stați aici. Nicolas la Damian! Damian! Giogică, în spate! Damian! Seba! Bă, stați cu spatele la linie! Veniți aici la mine, jos, toată lumea jos în fundul. Da. Da, da. Hai, mai repede! Hai, Sebi! Dă-mă pas cu Dani! Hai, Dani! Hai, Sebi, ieși afară! Așa, Dani! Întoarce! Stai jos, stai jos. Așa! Hai, tare, tare! Atât urcă acolo! Ești Sebi sau Nicolas? Hai, Sebi, Dă! dreapta sau